Haideți să discutăm despre noile produse de la brandul Max Clinic care au apărut în magazinele Moonglow. Să începem cu acest BB Cream inovator, care pe lângă faptul că are o acoperire absolut lejeră, are și protecție solară 40. Este un produs multifuncțional, combinând perfect îngrijirea tenului și un make-up perfect care se va menține pe parcursul zilei. Fetelor, să trecem la acest combo fierbinte. De ce fierbinte? Deoarece după un weekend plin de evenimente, așa să le zicem, aceste două produse, mai exact serul amplă și această cremă, care conțin melatonină 7%, vor ajuta tenul vostru să-și revină și să fie mai fresh și mai glow. Dacă ești utilizatoare activă a retinolului și acizilor puternici, aceste două produse cu 2% ceramide sunt pentru tine. Serul intră primul în acțiune, repară, hidratează și calmează pielea obosită, iar crema sigilează toată hidratarea și creează o barieră de protecție invizibilă.